Pe data de 26/07/2022, ora 8:30, a avut loc ședința ordinară, unde s-au discutat și aprobat 8 puncte pe ordinea de zi. La această ședință au fost prezenți 9 din cei 11 consilieri. Nu a fost prezent la această ședință domnul Băcilă Gabriel și doamna Surulescu Rozalia. Primul punct al acestei ședințe a fost modificarea bugetului local al Comunei Bănia pe anul 2022 și aprobarea utilizării din excedentul bugetar pe lângă suma de 110.000 lei aprobată de Consiliul Local Bănia din 24/06/2022. Se mai aprobă utilizarea sumei de 478.000 lei ca sursă de finanțare a secțiunii de dezvoltare, cultură, recreere, religie, sport, fonduri externe nerambursabile, obiectivul fiind teren de sport multifuncțional în Comuna Bănia, județul Caraș-Severin. Această hotărâre a fost aprobată cu unanimitate de voturi. La punctul numărul 2 a fost hotărâre privind stabilirea nivelului maxim al tarifelor pentru prestări de servicii de exploatări forestiere cu scopul exploatării masei lemnoase în regie proprie de regia publică locală, Ocol Silvic Bănia, cu operatori economici atestați. Hotărâre aprobată cu unanimitate de voturi. La punctul numărul 3 a fost hotărâre privind modificarea și completarea anexei 1 la hotărârea Consiliului Local al Comunei Bănia din 27/12/2021 referitoare la aprobarea volumului de masă lemnoasă care se va recolta în anul 2022 din fondul forestier proprietate publică a Comunei Bănia, administrată de Ocol Silvic Bănia. Hotărâre aprobată cu unanimitate de voturi. La punctul numărul 4 a fost hotărâre privind tarifele și taxele de salubrizare în baza contractului de delegare prin concesiune a Serviciului de Colectare și Transport numărul 252 din 29/06/2018 cu modificările și completările ulterioare pentru Comuna Bănia. Tarifele pentru utilizatorii casnici mediu rural pe persoană inclusiv TVA de 11,16 și pentru utilizatorii non-casnici, agenți economici și instituții inclusiv TVA de 680,91 lei pe tonă. Ținându-se cont de prețurile foarte mari, niciunul din consilieri nu a fost de acord cu această propunere. Această hotărâre nu a fost aprobată. La punctul numărul 5 a fost hotărâre privind aprobarea utilizării sumei de cel mult 40.000 lei, inclusiv TVA, din venituri autofinanțate pentru organizarea acțiunii culturale, proiect cultural Fiii Satului în zilele de 8-9 septembrie 2022. Această hotărâre a fost aprobată cu unanimitate de voturi. La punctul numărul 6 a fost hotărâre privind aprobarea sumei de cel mult 11,4.000 lei din venituri autofinanțate pentru achiziție servicii, elaborare, studiu hidrogeologic în Comuna Bănia, județul Caraș-Severin, în vederea executării de foraje. Această hotărâre a fost aprobată cu unanimitate de voturi. La punctul numărul 7 a fost hotărâre privind aprobarea sumei de cel mult 64.878,8 inclusiv TVA din bugetul local pe anul 2022 pentru realizarea unor lucrări de interes public. Materialele care se vor achiziționa pentru realizarea lucrărilor sunt următoarele: beton pentru betonat curtea școlii gimnaziale Bănia. Aici este vorba de suprafețele care nu au fost cuprinse în proiect și valoarea acestui beton este de 45.981,6 lei fără TVA.
Beton pentru betona curtea școlii primare din Gârbovăț. Costul acestei lucrări este de 11.995,2 lei. Piatră concasată folosită pentru betonare și costul ei este de 6.902 lei. Această hotărâre a fost aprobată cu unanimitate de vot. La punctul numărul 8 a fost hotărâre privind însușirea inventarului bunului imobil și aprobarea depunerii de cerere de intabulare în cartea funciară a dreptului proprietate publică a Comunei Bănia asupra bunului imobil drum vicinal de pe teritoriul Comunei Bănia în vederea completării inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al Comunei Bănia. Hotărâre aprobată cu unanimitate de voturi. La ultimul punct a fost aprobată demisia domnului consilier Băcilă Gabriel, dată fiind plecarea lui în străinătate. Acestea au fost punctele discutate în această ședință. Eu vă mulțumesc și doresc pentru comuna noastră cât mai multe proiecte realizate.